placă de alamă în față, care este stanțată cu cifrul cumpăratului. Forte or! În partea dreaptă, trupele franceze poartă în continuare bicornurile din perioada Revoluției, cu un abi, adică acest frac bleu marin cu colțile cu căptușală albă, cu plastronul alb și manșetele și culerul roșu. În mare ținută era purtat bicornul de care deja v-am vorbit. În mică ținută se purta o bonetă ca un fel de scufie de noapte, bonet de polis numită, care în față avea un ciucure roșu, un ciucure de lână și avea la fel pascoale roșii.